Salutare la toată lumea, bine ați venit la un nou videoclip. O să ne uităm și astăzi la mai multe partide, de fapt nu așa de multe. Da, încercam să-mi văd părul, să văd cum arată. E ok, hai să fac imaginea mică, o să ne mai uităm la partide de la turneul de la București. Nu știu dacă am avut cel mai bun hook acum ca să rămâneți pe videoclip, dar e ok. N-am mai încercat să mai fac videourile prea calitative. Deci, nu știu ce să zic mai mult, da? Ok, hai să vedem. Aici, pe chess.com, în general ar trebui să vorbesc cât mai mult. Trebuie să închid o filă aici, profile untitled, since untitled, dar văd că nu se închide, dar în fine, oricum o să o las deschisă. E ok. Hai să vedem încă câteva partide de la Romania Grand Prix. Um, Văd că s-a jucat și runda a cincea, deci am putea să vedem niște partide din runda a cincea. Dar n-am văzut partide din runda a treia și runda a patra deloc. Deci, hai să încercăm să facem chestia asta. Uite, hai să vedem, de exemplu, nu știu, jucători noi sau jucători vechi. În fine, putem să vedem mai multe partide, indiferent. Hai să vedem partida asta din runda a treia dintre Andreea Mărioara Cosman și Cristobal Henriquez, pe care l-am mai văzut pe canal în video trecut. Deci hai să, pur și simplu să vedem și să le comentăm. Calf F3, Calf F6, B3 și D5. Și fiindcă se joacă șah rapid, o să încercăm să aș fi zis emulăm, dar mă rog, sunt cuvinte care vin din engleză, efectiv, nu pot să mă pronunț prea bine în română. Încercăm să acoperim cam aceeași atmosferă de turneu de partidă. Se joacă repede, trebuie să și comentăm repede. Deci ce încearcă albul să facă e să controleze centrul. Oricum a jucat fata aceasta, Andreea Mărioara, împotriva Marelui Maestru. E o diferență de elo de, nu știu, 400 și ceva de puncte, 430 de puncte. Ok? Deci un dublu fianchetto, vrea un joc stabil, solid și să-l transforme în jocul de mijloc. Ce înseamnă asta? Își dezvoltă piesele și și nebunii și pionii și după aia, dacă vrea, după aia atacă mai târziu. Deci construiește poziția pas cu pas, nu joacă ceva prea forțat sau prea impulsiv de vreme. Ok, A3, A5, spațiu pe flancul damei, ok, tura A2, uh, o manevră foarte ciudată dacă ești pentru prima oară și vezi chestia asta pentru prima oară. Ideea e să joci dama 1, să faci o baterie aici, cam asta te interesează, să faci o baterie pe diagonală mare, that's it. Și asta a jucat și ok, nebun C3, are mai mult timp pe ceas, deci joacă bine, joacă repede. Ok, 12 minute versus aproape 8 minute. Cale 5 și-a pus un cal tare în centru, dar partida încă e tânără, încă e de vreme, partida încă e la un stadiu incipient, ca să putem să ne pronunțăm. Se schimbă niște piese, B4, împinge pe flancul damei și după aia E4 sparge și în centru. Deci observați că partida se duce și în jocul de mijloc și în final și are aproape 50 de mutări, deci mai avem de văzut. E aproximativ egală, aproximativ simetrică, aproximativ în oglindă. Pienii sunt aceiași. Singura chestie importantă, de exemplu, e că nebunul negrului este închis. Și o strategie foarte bună ar fi, de exemplu, să joci F3 și să-l închizi și mai mult, adică să-ți solidifici cumva blocada, gardul, după aia să remanevrezi nebunul ăsta și să vezi ce mai faci. Hai să vedem ce se întâmplă. Jucat cal F3 vrea să-și activeze calul și ok, Cristobal Henriquez a făcut chestia asta ce am zis eu mai devreme împotriva nebunului de negru, ok? Și nebun H3 și activează nebunul așa și poate vrea să joace cal F5, dar nu joacă deloc împotriva nebunului din H7. Ok, deci acum dama A2 cu idei de C5, încearcă să-i pună presiune pe ceas și să-l alarmeze. Are 2 minute în plus, se fixează pionii de pe flancul damei și rămâne câmpul D5 în primire pentru alb și pentru negru să încerce să sară cu calul, să încerce cumva să-l teleporteze aici, dacă poate, pe D4. Și coloana D e liberă, logic. Da, ar trebui să încerci un tură de 5, un tur E la D1, etc. Și mă rog, nebun G8 ca să prevină chestia asta, dar
dă câmpurile astea flancul regelui. Deci era un pic periculos la negru aici până când i-a împins piesele înapoi. Nebun H3 și momentan n-a apărut niciun sacrificiu, dar a fost o partidă foarte, foarte interesantă. S-a mai schimbat o pereche de ture și acum simt cumva că e aproximativ egală din nou și negru în sfârșit este gata să joace cal de 4, de aceea elimină calul. Andreea Mărioară și Cristobal bate. Acum Andreea bate, Cristobal bate și cal pe margine. Pur și simplu să deschidă tura și, nu știu, să se apropie de regele negru. Nebune 7, să pună întrebarea calului, să-l forțeze să ducă înapoi. Dar damă B2, cu presiune pe E5 și invitând cumva capturarea asta. Nebunia la C4, a dat un pion aici, Andreea, și după aia a luat pe E5, ok, și se joacă pe secunde, s-a transformat într-o partidă de bullet cu 5 secunde increment, da, deci 1 minut pentru Andreea și 20 de secunde pentru Cristobal, ok. După ce a venit cu tura aici, Cristobal a venit cu nebunul pe G5, aici atacă tura și dă nebunul ăsta, iar dacă îl iei, probabil că urmează niște șahuri foarte puternice, de exemplu damă de 1 și ai doar două câmpuri, dar oriunde te-ai duce urmează tură la D2 și se prinde dama. Deci observați ce șmecherii, ce tactici sunt în partida asta, mai ales pe criză de timp. Cu ce trebuie să te confrunți când joci cu un mare maestru. Așadar a trebuit să blocheze atacul de la nebun, nebun F4, după care se schimbă niște piese și intră dama cu un atac foarte puternic, damă G4 șah, îi atacă și calul, calul trebuie să blocheze și tură de 1 și reușește să-i mai dea un șah și să expună regele foarte, foarte rău Andrei. Aici trebuie să bată obligatoriu, deci facem măcar mutările mai repede, damă de 1 șah, rege F2. Amândoi sunt în criză de timp, damă F1, rege G3, damă de 3, rege F2, dama la E4 și-a stabilizat Cristobal, a luat un pion aici și are 3 pioni aici, 2 pioni aici, 5 pioni în total și Andrei are 1, 2, 3, 4. Deci are un pion în minus, dar are piesele foarte active Cristobal. Deci să vedem dacă obține ceva contrajoc Andreea. Și se joacă repede, mai durează câteva mutări. Damă F6 cu infiltrare. Cristobal face o baterie, pune presiune pe cal. Cale 3 și damă F3 și calul va fi pierdut la următoarea mutare și mai rău de atâta cu șah. De exemplu, te duci aici, îți iau calul cu șah și dacă te duceai în partea cealaltă, același lucru se întâmpla și se pierdea partida la alb. Ok. Mai departe, hai să mai vedem una, două, trei partide. Hai să mai vedem și din runda a patra, să alegem o partidă sau câteva. Hai să vedem Sasha Matei Crăciun cu Jose Martinez. Ok? Tot din perspectiva albului, Jose cu albul versus Sasha cu negru, 300 de puncte diferență și două titluri distanță. Jose începe cu C4, E6, G3, D5, cum joacă Jose de obicei. Ideea e pur și simplu să-ți fie anchetezi nebunul, să-l pui pe diagonala mare, să pună presiune, să joci cumva la, aș fi vrut să zic învăluire, joci cumva la capcane, na, unde îl tentezi pe adversar să-ți ia un pion sau să vină mai în față și după aia să-și expună câmpurile slabe, pionii, piesele, etc. Scoți piesele și, mă rog, Sasha este un jucător foarte experimentat, are titlul de maestru FIDE, da? Rocada, rocada, pion la D3 de la Jose, C5 de la Sasha și cal C3 de la Jose și cal C6 avem. Deci se dezvoltă piesele pur și simplu, e o catalană obișnuită și E4 se solidifică pionii în centru, invitând pion la D4, dar a bătut pur și simplu pentru că vrea o poziție mai simetrică și mai solidă. Logic că pion la D4 ar fi cea mai uh, cum să zic eu, generică, cea mai clasică continuare și e 5, de exemplu, în stil de Indiana Regelui, culorile inversate și după ceva de genul cale 1, cu idei de H3, F4, ar fi fost o altă bătălie, o altă luptă, dar, mă rog, aici pur și simplu a bătut și a vrut să schimbe damele și să împingă E5. Acum a preferat poziția asta Sasha doar ca să fie ceva în oglindă, să spere la cel puțin remiză. Mă rog, asta cred că era în capul lui. Cal de 5 cu presiune pe nebun. Acum, în general, nu vrei să bați pentru că după aia o să îți atac calul mai departe și o să dai un pion, o să-ți atârne un pion. Plus că mi întărești foarte puternic
foarte puternic pionii ăștia și o să fie susținuți de tură. Deci Sasha pur și simplu își retrage nebunul, nebun G5, cu presiune și mai mare, activitate maximă pentru piesele albe, nebun E6, Sasha se dezvoltă, cale 1, foarte frumoasă manevra, cal de 3 și își deschide și nebunul ăsta, vrea să joace F4. Deci intrăm într-un joc de mijloc fără dame, cu multe piese pe tablă, mai ales piese mici, bătaie, bătaie și bătaie, și se schimbă multe piese, a bătut aici, dar se deschide nebunul ăsta. Asta este major asset-ul albului și alege să bată nebunul, nu să bată calul. Nu vrea să-i lase perechea de nebun, bătaie înapoi și cal de 3. Cu un cal relativ bine plasat, cu presiune pe cei doi pioni și e foarte greu să-ți aperi pionul ăsta. De exemplu, nu poți să împingi, pentru că nebunul ăsta ar fi un monstru și mănâncă tot ce îi stă în cale când se eliberează diagonala. Da, e foarte clar. Și atunci ar trebui să vină cu nebunul înapoi cu ăsta. Și asta joacă și se schimbă niște piese, acum mai dublează și ceilalți pioni și joacă cal contra nebun, câștigă un pion Jose, se infiltrează cu tura, vine și cu cealaltă tură, își termină dezvoltarea, așa foarte bine contestă nu diagonala, coloana liberă, voiam să zic, și propune un schimb de ture și dacă nu accept, măcar mă infiltrez sau ceva. Și amenință să-ți iau calul sau poate să ia calul direct și după aia să se infiltreze, gen asta, și după aia tură de 2 și o să câștige pionul ăsta cu infiltrare și de la cealaltă tură și negru are un atac puternic, ar trebui să fie suficient măcar pentru egalitate, pentru remiză, cel puțin. Cel puțin. Ok, în fine, în partidă, Jose, fiindcă e mare maestru, își solidifică pionii, na, nu permite niciun contrajoc. Și ok, A5, Sasha își salvează pionul. Timpii pe ceas sunt aproximativ la fel, un minut diferență. Nebun bate cal, tură bate tură, tură bate tură și tură bate nebun. Și intrăm într-un final de ture, unde Sasha joacă tură de 2, se infiltreze cu tura, Jose mănâncă un pion, bate aici pe A2, ăsta e porcușor, așa se numește când intră pe linia 7. Tura bate la C6 și albul are un pion în plus aici și o să mai câștige și aici și aici, dar planul lui Sasha era, de exemplu, să rămână doar cu un pion în minus, nu cu doi pioni în minus. Aici are doi pioni în minus, Sasha, din păcate, nu e suficient de rapid la tempi, deci, din păcate, intrând în variantele astea, nu e echitabil, nu e echitabil deloc. Poate mai bună ar fi continuarea cu A4. Asta e că nu negru mut aici. Da, aici mai pierzi un pion, da, mai pierzi un pion, din păcate. Oare, dar poate tot A4 ar fi o idee, pentru că măcar îți dai pionul mai repede și, în fine, în partidă tot la ceva de genul ăsta a ajuns și aproximativ același lucru și, da, Jose are doi pioni în plus, hai să vedem cum își convertește avantajul. Deci întâi alungă regele, ok, îl dă mai în spate, când ești cu negru și, de fapt, înainte să-i dea regele mai în spate, de fapt, ocupă mai mult spațiu cu pionii, ok, ca să nu se poată ducă în față regele. Deci dacă tu încerci să-mi dai șahuri, eu o să mă duc în față și mă duc înapoi, de exemplu, ca să repet poziția. Sau pot să mă duc și înainte, să te enervez cu idei de șah și mat, doar așa ca la începători, ca la bebeluș, să joc ceva de genul ăsta. Și măcar să-ți iau unul din pion sau să te sâcâi, să te enervezi și să am contrajoc, măcar pentru remiză. Dar Jose vede foarte bine situația și ocupă teritoriul și aduce și celălalt pion și regele și face un scut, face un zid pe scurt. Ok? Și după aia cu tura dă regele înapoi. Și dacă te duci înainte, pierzi pionul ăsta. Și dacă dai pionul ăsta, o să fie destul de nasol, pentru că o să piară și pionul celălalt după ce îmi supraapăr pionul cu regele și ăsta nu mai are nicio protecție și în final albul o să rămână cu 3 pioni în plus. Deci asta s-ar întâmpla la analiză. Da, și cu 3 pioni în plus e destul de simplu. Doar îți împingi pionii, dai tura un pic la o parte și faci damă și câștigi. Te duci la transformare. Deci ceva de genul s-a întâmplat și în partidă, după ce regele s-a dus în spate de la Sasha și ok, rege F7, F3, un minut și câteva secunde pe ceas pentru amândoi, rege sus, își îmbunătățește și regele, cum trebuie să faci, trebuie să te folosești de rege în final, tură C2, rege E4, tură E2 șah, rege D3, da, deci negru are un pion, doi pioni în minus, dar tot mai luptă și de remarcat și ok, și F4, și asta a fost ultima mutare din partidă, Sasha a cedat, pentru că este un drum clar și un plan clar, pionii sunt conectați
C6, C7, C8 urmează. Foarte greu să-ți mai pui tura în spatele pionului, tura neagră și da. Și după ce ți-o pui, o să trebuiască să-ți dai tura pe pion. Și cam asta a fost partida și chiar sunt curios dacă am înregistrat, nu știu, 15 minute sau ceva de genul, sau câte minute. Da. Mamă, am ghicit, la țan, la fix. Hai să mai vedem încă două partide și gata, că trebuie să mă duc și eu la muncă, dar o să le vedem pe repede înainte. Și am zis două și hai să mă țin de cuvânt. Deci, nu știu, runda a patra, runda a patra, hai să vedem una câștigată și de negru, iarăși, mă rog, am văzut prima rundă. Vasile Ivanciuc versus Alexandru Sachilaru. Da. Și după aia o să vedem și din runda a cincea, ok? Și când mă întorc de la muncă o să fie seară și, mă rog, o să încerc să-mi fac clipuri atunci. Poate mai fac în pauza de la muncă, poate fac clipuri pe telefon, aș putea să fac niște YouTube Shorts. Dar nu știu cum aș putea. În fine, o să mă gândesc eu la niște idei. Hai să vedem aici E4, E6, Alexandru Sachilaru versus Vasile Ivanciuc, 300 și ceva de puncte diferență, aproape 340. Uh, da, ceva de genul, 330 și ceva. Ok, deci E4, E6, apărarea franceză și după aia joacă cal F3. Hai să vedem care e treaba. D5, E5. Ok, o variantă unde pionul e avansat. Sau varianta calului, zice aici, Knight Variation. Ok, B4, o variantă foarte, foarte interesantă și tactică, un sacrificiu de pion și ceva să-l surprindă pe Ivanciuc. Și mi se pare foarte tare, chiar multe felicitări și aplauze pentru Alexandru Sachilaru, pentru că a jucat așa și pentru că a avut curaj. Iar Ivanciuc n-a acceptat al doilea pion, dar o să-l ia aici. Deci rămâne cu un pion în plus, practic. Are doi pioni și ce obține albul este compensație cu coloana deschisă pentru tură și coloana B, dacă poate mai târziu să vină cu cealaltă tură cu dama, cu chestii, cu nebun. Uh, da, sau cu nebunul pe A3 să încerce să îi pună piesele la schimb, să-l stânjenească pe rege, să nu mai facă rocada. O să vedeți. Deci, momentan, îi alungă nebunul, se duce înapoi și D4 și construiește un lanț puternic în centru, ca să ocupe mai mult spațiu, teritoriu și să nu lase pe negru să se dezvolte foarte bine. Ivanciuc își scoate calul, Alexandru scoate nebunul, cal F5, de la Ivanciuc rocada mică, de la Alexandru nebun de 7, G4 îi alungă calul și calul se duce înainte. Ok, putea să mai aștepte probabil cu G4, dar a luat o decizie și logică se duce calul înainte, că dacă se ducea înapoi era mult mai rău. În primul rând poți să-ți închid calul, ca la închisoare, așa, sau în al doilea rând poți să-ți iau, dar poate nu e atât de bine pentru că după aia vine tura aici, de exemplu așa, vine tura aici cu presiune la rege și da, nu, eu nu pot să trag săgeți, dar în fine, hai să terminăm și partida asta și după aia încă una și clipul și gata. Deci cal H4 se duce calul înainte, în partidă și trebuie să-l iei automat pentru că e foarte enervant aici și trebuie să-l iei ca să câștigi o mutare și măcar să-i stânjenești un pic nebunul că e pe margine. Și joci F4 și ameninți într-un fel să joci G5 și după aia să vii cu dama să prinzi nebunul. Așadar nebunul se duce înapoi ca să nu pățească nimic și are 2 minute și ceva în plus și oricum se joacă și la șah rapid, deci trebuie să muți repede. Se scoate o piesă, un cal, îi împiedică saltul calului mai departe Ivanciuc, își remanevrează calul Alexandru, poate să vină pe aici, să vedem ce face cu nebunul celălalt, o să fie interesant. Nebun B5 de la Ivanciuc că vrea să schimbe mai multe piese și să elibereze poziția, să scape de stres. Ca la 5 aici stă foarte, foarte bine pentru că apără pionul de pe B7. Diferența de timp s-a mărit undeva la 3 minute. Ivanciuc e destul de recunoscut să se gândească foarte mult, dar se pare că aici Alexandru s-a gândit mai mult. F5 încearcă să spargă poziția, să deschidă tura. Damă de 7 de la Ivanciuc, nebun de 2 de la Alexandru și tură C6 de la Ivanciuc. Și cal G2 din partea lui Alexandru, cal C4, nebun C1. Se manevrează niște piese, negru ocupă mai mult teritoriu pe partea asta, pe partea stângă, ok? Și albul ocupă mai mult teritoriu pe partea dreaptă și vrea să pregătească un atac la rege. Dar regele se duce pe partea stângă, vezi? Inteligent, vedeți? De asta șahiștii sunt deștepți. F6, ca să deschidă tura, să-i atace nebunul, dar făcând chestia asta după ce se bate, pionii ăștia o să fie izolați, o să fie, să zic așa, uniți, ciocniți unul cu celălalt, să zic așa, și nebunul ăsta o să aibă o diagonală foarte puternică, iar coloana G este deschisă. Sau, mă rog, nebunul s-a dus înapoi. Poate să facă și chestia asta. Ok, nebun F4 la dezvoltare, rege C8 și a făcut rocada manual, Vasile Ivanciuc, tură F2 și e foarte greu să-i ataci regele acum. Și la așa rapid, cu 3 minute în minus, e foarte, foarte greu să mai joci. Încearcă să-i pună presiune pe pionul ăsta să caute o idee, o strategie, dar ok, Ivanciuc pur și simplu îl abandonează pentru atac la rege
și nebunii se schimbă, bate cu calul înapoi, câștigă pionul ăsta, dar Ivanciuc câștigă pionul ăsta și deschide regele alb. Ok. H3, dacă pionul ăsta cumva se schimbă foarte mult, dacă s-ar schimba toate piesele și ar fi rege contra rege, pionul ăsta ar fi foarte, foarte puternic. Sau și în finalul de cai. Dar nu o să ajungă până acolo. Am zis doar un exemplu crazy. Damă de 8 să pună presiune pe pion, dar mai degrabă să conecteze cu tura și să, nu știu, să nu permită nicio infiltrare și așa mai departe. Cale 4 și activează calul și mai mult. Și să ne aducem aminte că negru are un pion în plus, dar timpul e foarte, foarte important. Și activează tura cealaltă. Tura asta e de asemenea activă, presiune pe pion, calul e cel mai activ. Și acum trebuie să-și activeze și dama. Asta face un mare maestru. Își mai pune regele în siguranță, o mutare profilactică, îi dă mutarea adversarului și l-a lăsat să-i prindă dama. Dar mă rog, poți să joci tură G8 și să te aperi. Deci ai noroc cu chestia asta, tură C7, C4, să mai spargă poziția pe partea cealaltă, cal F6, atacă dama și a luat o tură, ok, dar aici Alexandru măcar încearcă la Cacealma să deschidă poziția și pune presiune pe tură, dar după damă de 8 a cedat Alexandru sau a pierdut la timp, pentru că nu prea mai ai ce să mai faci, ai o tură în minus, negru e complet apărat și pionul ăsta nu prea te ajută. Adică și dacă împingi, ok, o să se termine legătura și ți iau tura pe gratis. Și aia e, da. Cam asta a fost partida. Partidă mai mult decisă la timp, nervi și așa mai departe. Și hai să mai vedem încă o partidă din runda a cincea. Ultima partidă pe care o să o vedem în clipul ăsta. Un video sub 30 de minute măcar. Ok? Și partida în runda a cincea. Și apropo, astăzi o să se termine turneul. Deci rapid pentru că se joacă 6 runde. Na, nu o să pot să le dau cover în timp real și o să apară mai târziu episoade, deci ok. Sper că este în regulă. Hai să vedem totuși de la românii noștri, Marius Manolache, ce a făcut cu Rauf Mamedov. Și hai iarăși să întoarcem tabla, de fapt cred că n-am întors-o până acum, dar mă rog, o facem acum. Marius Manolache avea 4 din 4 și a jucat în runda a 5-a cu Rauf Mamedov. A avut timp să se pregătească sau cel puțin să se odihnească, că a avut o noapte, da? Și e o diferență de el undeva la 200 de puncte, dar amândoi sunt mari maestri. Numai că Rauf Mamedov are poate partide cu jucători mult mai tari și mai multă experiență și poate nu este un jucător mai puternic. Dar hai să vedem ce se întâmplă concret. Avem o apărare siciliană și varianta Alapin, iar Marius pur și simplu îi atacă pionul din E4. Bun, Rauf împinge, pionul atacă calul, iar domnul Manolache joacă cal de 5, nebun C4, presiune pe cal și își apără calul domnul Manolache. Rauf scoate o piesă, împinge pionul domnul Manolache, pionul la D4 de la Rauf și cal C6 de la domnul Manolache. Pur și simplu scoate piesele și pune presiune pe lanțul de pioni, cum trebuie să faci în apărarea asta. Dar acum schimbă și eu sunt tentat să zic că e prea de vreme, dar în fine, el știe mai bine poate, scoate piesele, scoate nebunul, damă C2, e tot varianta de început, aici consumă 2 minute ca să schimbe iarăși un pion, este în regulă, numai că îi deschide coloana D și parcă îi face jocul mai ușor lui Rauf pentru tură, de exemplu, dacă vrea să o pun acolo, sau dama E4 pur și simplu ca să-l întărâte sau să-l streseze pe domnul Manolache, că dacă faci rocada mică, poți să joci nebun de 3 și fac o baterie și ai mari probleme aici. Deci cumva regele stă în centru și este nasol. Așadar își aduce tura pe partea cealaltă, cumva își prioritizează scoaterea pieselor și acum dă un pion domnul Manolache și să vedem cum răspunde Rauf. Faza e că dacă bați aici, probabil că voia pur și simplu să ia pionul din mijloc și o să recupereze piesa. Deci, de exemplu, aici bat. Întrebarea e ce se întâmplă dacă bați cu dama, cu regina. Probabil că aici iarăși iau și după aia nebunul poate să vină aici și intră într-o arie foarte mare de tactici. Așadar, Rauf, după ce s-a gândit un pic, pur și simplu și-a retras nebunul. Și îi pasează mingea sau îi dă mingea în terenul, în fileul domnului Manolache. Are aproape 5 minute în plus, Rauf. Ok, și ocupă mai mult spațiu, măcar domnul Manolache, dar damă G4 aici pune presiune pe cea mai rea slăbiciune din tabăra neagră. Rege F8 să se apere, dar regele rămâne blocat, tura rămâne necoordonată. Trebuie să joace un H6 mai devreme sau mai târziu. Ok? Și pur și simplu piesele se remanevrează. Rauf are mai mult timp pe ceas, ceea ce o să zică mai târziu. A dat un pion domnul Manolache, dar măcar a scăpat de nebunul puternic de alb și obține un cal activ. Presiune pe damă.
se schimbă mai multe piese, are perechea de nebun, domnul Manolache, dar regele e foarte rău și tura e foarte rea, e Rauf, veni cu dama, cu nebunul domnul Manolache și acum nebunul bate pion, a mai dat un pion, bătaie, bătaie și rege G8 și albul are doi pioni în plus după tot măcelul ăsta, după fum și ceață și își scoate calul, pion la G5 să elibereze regele, dar cumva este prea târziu și regele o să sufere un pic, vine calul și expune câmpurile astea foarte, foarte slabe și e cam greu să te aperi mai departe. Se mai dă încă un pion pentru încercare de contrajoc. Nebunul ăsta presează pe diagonala mare, dar domnul Manolache are trei pioni în minus și încearcă să joace un pic și să pună presiune pe pioni, dar domnul Rauf pur și simplu se apără și acum se intră efectiv în criză de timp, 40 de secunde și trei pioni în minus. Și încearcă să joace ceva cu turele, dar după aia îi face o furculiță și ok, se schimbă niște ture pentru că a reușit să scape de furculița aia, tură C7, dar uh, iarăși domnul Rauf a intrat cu calul cu tura foarte active, 6 secunde pentru domnul Manolache și acum e pur și simplu bullet, dar aici, după ce a jucat nebun de 5, cred că a pierdut la timp sau a cedat, efectiv 4 pioni în minus, oricum nu putea să mai joace și cam asta a fost partida aceasta dintre mari maestri. Am văzut partidele românilor, o să mai vedem și mai multe partide ale românilor. E greu să le dau cover la toate partidele, dar sper că ați înțeles câte ceva nou, mai ales în ultima partidă, când stai cu regele în centru, nu-ți dezvolți piesele suficient de repede sau joci cu destul de multă neîncredere, să zic așa, și nu joci direct și hotărât. Cam asta s-a întâmplat în ultima partidă a domnului Manolache. Eu cam atât am avut de comentat și de povestit astăzi. Sper că v-a plăcut. Ne vedem în următorul videoclip, următorul episod cu mai multe partide de la Shaq Rapid. Da, pot să fac și niște clipuri mai scurte. Totuși trebuie să stau să povestesc, să le comentez ca să iasă ceva, să înțelegeți ceva, să fie un motiv pentru care le prezint, să vedem ce face X, Y și așa mai departe. Ați observat că și timpul este un factor foarte, foarte important. 15 cu 5 secunde se adaugă. Apeși pe ceas, 5 secunde la mine. El apasă pe ceas, 5 secunde la el. 5 secunde trec imediat. 1, 2, 3, 4, 5. Și tu stai acolo, te gândești, nebun bate nebun, calul vine acolo, bate pionul, de la E4, dacă fac rocada, ce fac? Trece un minut, 2 minute, timpul ăla nu se mai dă înapoi. În fine, eu sper că v-a plăcut, că trebuie să plec la muncă și ne vedem mai târziu. Vă mulțumesc de participare, de vizionare, de încurajare, aștept susținerea voastră și aștept recomandările voastre, sugestii mai jos, hashtag sugestii și subscribe dacă sunteți noi pe canal, chiar aștept să crească canalul și să mă dedic și eu mai mult și ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc, la revedere, urmăriți turneul de la București. Ciao! Pa, pa, la revedere!